Salutare, salutare și bine m-am găsit la un nou episod din Minecraft. Episodul 3, cred. 3. 3. Nu facem un pariu. Bun. Pe cât? Pe 5 lei. Pe 5 lei. Bun. Vezi tu că episodul. Bun. Nu mă știu ascult. Bine. Stai să mă întind un pic. Vai, ce-i pe lumea mea? Eu ce fac aici, băi băieți? Băi băieți. Cobailor, ce facem aici? Am pat. Și asta data trecută mi-a făcut un de ăla. Prank. Mi-a băgat un chest în pământ. Tot ce aveam eu în inventar. Sugarcane! Puf. Și dacă vă place, nu uitați să dați like, subscribe, comment. Toate cele. Share. Yeah! Lai. Uite oaia ta, cum stă la păscut ea. Poate auziți niște sunete pe fundal. E taică meu. Taie cu bormașina. Uite bă, păduri din alea, dar căucă. Oh, dar ce avem noi aici? Cream că e casa de aia de mici. Bă, uite, pădure de dar căucă. Am văzut acolo. Deci băieți, dacă sunteți într-o mlaștină, știi ce puteți găsi? În mlaștină puteți găsi casă de witch. Știi ce înseamnă witch? Vrăjitoarea urâtă cu coșul ăla. Acum în ce parte trebuie să merg? Ce, da, căucă. Pe unde-i dar coco? În partea aia, nu vezi cât e de mare, uite. Dar din dar coco am ieșit. În episodul al doilea. Cred că în episodul 2 am ieșit. Și am făcut eu, acum nu de mult, am făcut un joc în Player 2. Cam așa. La ce oră? La 9. L-am filmat și l-am făcut. O să vezi că de acolo am luat eu. Am tăiat. Păi mergi în partea ăla. Mamă, eu sunt circuit, băieți. De-mi lași, stai când fac o bărcuță și plec. Bă, mergi în pădure de auto. Am fost până, omule. Mă, știi pe copaci și o să vezi dacă sunt bine. Se ridice acolo sunt bine. Lasă-mă că nu-i nicio copie. Facem lemn, facem o barcă și plecăm la drum. Să mâncăm ceva, să nu ne fie foame în timp ce mergem și să vântăm. Punem barca și avem să nu dăm în nufer, că barca asta e așa sensibilă, că dacă mă ating de un nufer se rupe și plecăm la drum. La li. Strigăm peste tot, fără să știi, fără telefoanele la fumigole, să încerci stani. Nu-ți place calculat. La ce? La Satana Cartoons? La li. Strigăm peste tot. Going to pain over. What? A what? Voi vedeți că asta mă duce unde vrea ea. O puțiferă. Unde? Uite acolo. Unde-i? După pădure. Unde știi tu? Unde sunt eu? Vezi că nu e aici. Uite, Munte, vreau să fac casa munte, vreau să fac casa munte. Ei, băieți, am devenit obsedă de casa munte. Fucking piece of barcă. Și nici nu mi s-a spart, vedeți? Nu mi-a dat preț. Barca cred că mi-a rămas acolo. Blocată. Deci băieți, eu îmi fac casă munte. Eu să fac și case, dar să fac pe urmă casă munte. Bulgari.
pig în munți. N-am morcov, băieți, îmi pare rău, n-am ce face. Moare pentru că Nu trebuie pe care. Trebuie să opresc apa de sus. Că aici vreau să fac. Cam pe acolo, uite, vreau acolo să mă fac. și-a picare de aia, băi. Cred că în episodul ăsta, băieți, o să mergem un pic pe la minerit. Dă-i, frate, și țeapă la minerit. Mai rămâne timp. Și nu trebuie. Ce? Să găsim niște aer. Nici nu suntem departe de afară și deja e întuneric, nu? Să găsesc un spawner. Și bucuros aș fi. Dar se pare că Dumnezeu nu vrea să ne dea nimic. Știi ce m-am gândit să fac acum? Vreau să-mi fac o fermă. Uite acolo jos. Dar n-am seed. Nu ai sugar cane. Uite acolo, pe lista. O să-mi pun sugar cane, nu trebuie și de ăla. Și prin pădurea asta nu prea e iarbă. Cea mai multă iarbă cred că o găsești pe câmpie, nu? Am chiar pe unul pe sus. Da. Am de bea 2. 3. Dar poți să pui niște așa. Sunt poate niște copaci pe aici, pe lângă casă. Foarte bun. Bun, băieți. Nu mai căutăm iarbă atâta. Dai pe capul să faci. Care? Asta. O să-i tare. Nu știu ce pe iarbă, de ce nu? Stai, am zis eu că îmi fac fermă și alea. Păi de unde am zis? Aici? Da. Nu știu, de mult loc. Da, am apă de ea. Cât ea? Oricum, o să mă duc eu pe off-camera puțin și o să iau niște de astea. Să stai niște doi copaci pe off-camera, atât. Până să plantăm și chestiile astea. Pe nisip. Da, plantăm aici. Ah, îi fac ce aici. Ba, nu știu așa. Nu știu. Poate este, poți să faci. Poate există un bug și O să te spargi, imediat, știi? știu. Mă duc să opresc apa și închid și eu episodul. Na, v-am zis, o să iau eu niște semințe off-camera și niște, să tai copacii aia doi urâți. Stai să sting aici. Dă-o, dracu. Na, saltează. Numele meu a fost Gaming968. Dați like, share, comment și toate cele. Subscribe. Subscribe. Bye, bye. Pa, pa!